Draga mea, Otilia, bine ai venit la acest interviu. Eu îi spun interviu, nu neapărat studiu de caz. Am hotărât împreună să facem un studiu de caz, dar eu văd mai mult de atât. Este ca un interviu în care tu îți exprimi părerea despre colaborarea noastră, despre școala pe care ai urmat-o, dar și despre tine ca terapeut și intențiile tale pentru viitorul apropiat. Așadar, aceasta este tema discuției noastre. Ok. Da, chiar mă Da. întreba Ștefan aseară despre ce o să discut. Zic, habar n-am, zic, nu știu, o să mă văd la fața locului. Da. Așa. Ok. Bun. Da, Da. am înțeles. Sunt pregătită. Bine. Bun. Otilia, aș vrea mai întâi să te întreb. Care este motivul pentru care te-ai înscris în această școală? Tu ai fost prima persoană cu care eu am vorbit despre școală. În decembrie. Ai fost prima persoană care i-am împărtășit această idee a mea și ai fost prima care imediat a zis da. Din ce motiv? Ce te-a determinat? Noi lucrăm de foarte mult timp împreună. Eu am făcut și celelalte cursuri ale tale, și de karmă, și de relații, și pe abundență financiară, și pe bani. Am lucrat pe toate aspectele. Și atunci, pentru mine, tot ce înseamnă dezvoltare alături de tine, n-a necesitat foarte multă gândire, pentru că rezonând deja și fiind pe același nivel vibrațional și rezonând cu stilul tău de a preda și stilul tău de a face lucrurile într-un anumit ritm, de a fi o contribuție pentru ceilalți, a fost foarte simplu pentru mine să mă hotărăsc. În ultima perioadă, tot lucrând pe conectarea mea mai mult cu intuiția și să observ oportunitățile care vin și să le iau așa din mers, n-am mai stat să mă gândesc, adică pur și simplu am făcut așa o scanare rapidă, dacă e potrivit, și am zis da, adică nu am nevoie de foarte multe. În trecut mă gândeam foarte mult înainte să iau o decizie, cântăream foarte mult, dacă am bani, dacă-i da, dacă-i nu, care sunt argumentele. Acum merg foarte mult doar pe intuiție și am văzut că se rezolvă și celelalte și se găsesc și banii, se întâmplă toate într-un ritm pe care eu nu știu de la început ce o să fie. Adică nici măcar, știi că tu când mi-ai prezentat școala, nici măcar n-aveam o structură sau ceva să zic că uite, cum analizezi un curs sau ceva, te uiți pe structură, te uiți pe ofertă. Pur și simplu am știut că oricum va fi ceva care ne va ajuta să evoluăm și o să putem să fim o contribuție tot mai mare pentru ceilalți oameni și asta a fost suficient pentru mine. Așa că cu mare drag am urmat această școală. Au fost foarte multe informații. Chiar mă gândeam zilele trecute că acum se termină și au fost atât de diverse temele abordate, de la astrograme, de la curățări energetice, pe lângă metoda fast healing, de a lucra pe emoții și pe frici și pe tot ce înseamnă blocaje emoționale în special, dar și mentale. Și acum și comunitatea pe care ai creat-o este o comunitate atât de frumoasă și este o susținere dincolo de cuvinte și am putut să evoluăm foarte mult și noi ca persoane, ca suflete, am mai eliberat și noi și am învățat efectiv metoda prin care să predăm și noi mai departe și să fim și noi o contribuție, așa după modelul tău inspirațional. Și mă bucur că am reușit să fac pasul mai departe, pentru că oamenii, până la urmă, așa cum spui și tu, sunt mulți oameni sunt mulți terapeuți, coach pe piață, dar până la urmă tu ești unic prin ceea ce ești tu, prin energia ta, nu știu dacă a venit vreo persoană la mine care să zică că lucrează cu mine pentru multele cunoștințe pe care le dau, pe care le am, dar am tot făcut certificări peste certificări, tocmai pentru a mă simți suficient de
capabilă, dar au venit și au zis de energie și de veselie și de că nu se simt judecați, că reușesc să creez un mediu în care îi se pot deschide, să vorbească, pentru că vindecarea are la bază, până la urmă, un mediu de siguranță unde să poți să fii sincer. Dacă nu ești sincer, nu se întâmplă transformările profunde și atunci asta este ce îmi place mie cel mai mult, că oamenii reușesc să se deschidă și energetic vorbind, pentru că marea majoritate a terapiilor pe care le facem noi sunt energetice aici, în primul rând, și atunci, da, mi-a plăcut foarte mult toate informațiile pe care le-am aflat și le și aplicăm, practic, asta e mai departe. Da, da, așa este. Mă bucur și apreciez și îți mulțumesc că ai fost acea primă persoană care m-a și ajutat să pun această idee în practică, pentru că eu aveam de mult ideea, dar o tot amânam. Și datorită faptului că tu ai spus da din prima, am mers mai departe și am vorbit și cu mai multe persoane și îți mulțumesc. Și mă bucur că tu aplici și practici, da? Tot ceea ce ai în viața ta personală, împreună cu alte informații pe care le-ai dobândit de-a lungul certificărilor pe care le-ai obținut în timp, cursurilor pe care le-ai făcut, da, în timp, și mai nou ai și ateliere, programe, cursuri, da? Hai să zicem cursuri, nu programe, să ieșim din programe. Da, ieșim din programe, cursuri, da. Cursuri online. Și asta mă bucură foarte mult, pe lângă sesiunile individuale, cursurile împreună cu mai mulți oameni, cu grupuri de oameni care au același scop, aceeași intenție. E minunat să faci asta pentru că acolo se creează o energie unică, profund eliberatoare. Da, care acționează la nivel profund. Da. Da. Otilia, a existat de-a lungul acestei școli vreun moment în care ai avut acel aha care te-a ajutat să conștientizezi mai mult? Sau au fost poate mai multe momente de genul acesta? Să te zici, aha, uite, e atât de simplu, e atât de ușor. Depinde de perspectivă, cum ai văzut tu. Da, au fost mai multe. De fapt, în fiecare marți seară când ne întâlnim noi și avem atelierul live, tot timpul sunt aha-uri și eliberări. Pentru că, de fapt, asta m-a și motivat să lucrez și eu cu grupuri cât mai repede, pentru că în grup, practic, oricum se adună o energie care este comună pentru toată lumea și o problemă, de exemplu, pe care, nu știu, o provocare, să-i spunem, pe care o are cineva, practic am observat că o cam avem și toți din grupul respectiv. Și pe lângă ale mele personale directe pe care le-am avut, conștientizări, care au fost multe de-a lungul timpului și majoritatea în legătură cu faptul că totul ține de mintea noastră și că e nevoie să lucrăm, să fim într-o stare cât mai mare de prezență și să ne observăm în permanență și să anulăm pe loc. Uite cum faci tu direct în live. Deci chiar ieri am observat asta în timp ce făceam o salată. Și exact asta s-a întâmplat. Eu, înainte de acest capitol al vieții mele, făceam într-un anume fel, tăiam foarte mărunt. Acum tai foarte mare. Și ieri, în funcție doar de modul în care am tăiat chestiile alea din salată, mi-am dat seama că eu sunt pe modelul vechi, că sunt pe pilot automat, că nu sunt acolo. Și m-am oprit efectiv atunci și zic, ia uite, acum eu nu sunt prezentă în viața mea. Și a fost așa o chestie în care zic, mamă, ce tare e să fii așa prezentă, să-ți dai seama. Și asta am învățat cel mai mult de la tine, că să fii cât mai prezentă și să anulezi pe loc, să nu rămâi cu emoțiile astea o perioadă lungă de timp, să le eliberezi, să fii să schimbi mereu perspectiva și multă atenție la partea asta de gânduri și ceea ce spunem. Uite,
să înlocuim, să ne dăm voie să schimbăm, adică cum ai avut și tu anumite conștientizări legate de suflet, că a apărut și mai multe conștientizări pe care le-ai avut și tu de-a lungul programului împreună cu noi. Da. Mi-am dat și eu voie să adaptez așa din mers și să fiu cât mai flexibilă pe măsură ce am descoperit noi informații și asta iarăși mă ajută foarte mult. Și am văzut cum aplici tu și am reușit și eu foarte repede să o aplic și îmi place că se schimbă lucrurile mult mai repede. Practic așa se schimbă lucrurile. Din mers și fiind prezent și chiar ai fost o inspirație pentru mine din punctul ăsta de vedere, să văd că și tu îți dai voie să faci asta inclusiv într-un live, dacă observi că folosești iarăși program și ți-ai propus să ieși din programe și să folosim alte cuvinte. Și îmi dau și eu voie așa să anulez, șterg imediat pe măsură ce observ, pentru că ne mai ducem în tiparele vechi, adică ne mai ducem, dar e important să revenim. De fapt, asta e lecția cea mai interesantă pentru mine, să ne observăm și să revenim imediat, așa, Instant. să stăm. Da, instantaneu să revenim. Și știi ce? Adică tu știi deja că am vorbit de atâtea ori. Pe mine mă ajută foarte mult să ies din starea veche și să intru în starea nouă, această nouă perspectivă asupra realității. Nimic nu e greșit. Din punctul meu de vedere, nimic nu este greșit. Nimic nu e corect, nimic nu e greșit. Doar este. Și atunci dacă este și este ceva ce eu consider în momentul ăsta că nu mi-e bine, nu mi-e bun, schimb rapid. Da? Da. Dar știi, uite, tu ai trecut prin aceste 6 luni de școală, ai observat, ai lucrat cu tine constant, în fiecare zi, în fiecare marți la atelier, dar în fiecare zi. Și asta se vede și se va vedea și se vede cu siguranță și în ședințele tale, în sesiunile tale individuale, pentru că acum poți să creezi acel spațiu în care clientul să vină fără să se mai adauge în acel spațiu ceva din ceea ce n-ai vindecat tu încă. Da? Pentru că tu ești în prezent ca terapeut, ești în prezent, ești aici prezentă la ceea ce spune clientul, iar provocările tale din trecut sunt în trecut. Da? Și tu le vei accesa la momentul la care, hai că ce facem aici, când facem sesiune, ideea este că făcând această școală, înveți și să creezi acest spațiu în care clientul să vină și să fie doar el cu provocările lui și tu doar observator. Ceea ce mie mi se pare foarte important. Da, am ajuns să folosesc trecutul doar ca și poveste și ca exemplificare că se poate. Adică la modul ăsta mă folosesc eu de anumite exemple din experiența mea, pentru că oamenii au nevoie să înțeleagă că au mai trecut și alte persoane prin situații foarte provocatoare și se poate ieși de acolo. Adică e ok mai ales persoane care mă știu pe mine de acum 10 ani și știu viața pe care o aveam atunci și mă observ acum și tot timpul îmi spun că mă admiră pentru modul în care am găsit puterea să fac lucrurile și eu spun și eu că oricine poate să facă asta dacă își dorește, dar e nevoie și de perseverență. Aici ce am mai observat așa din ședințele individuale, că oamenii au înțeles un pic distorsionat acest fast healing la modul că mâine sau acum vor să se schimbe toată viața și ideea este că este totuși un proces în care corpul are nevoie să elibereze treptat și sunt foarte multe frici și programe adunate în 30, 40, 50 de ani pe care nu le poți elibera pe toate într-o zi, dar fast se eliberează una, mâine mai lucrez cu alta, poi mâine mai lucrez cu alta în permanență, lucrez cu gândurile. Asta înseamnă fast, înseamnă că toate se rezolvă azi, vii într-o ședință și s-a rezolvat totul. Adică procesul de a lucra cu tine este continuu, este zi de zi
Și asta explic și eu clienților mei, că este nevoie, ok, ne întâlnim o dată pe săptămână sau la 2 săptămâni, fiecare cât are nevoie, dar munca este între, e nevoie tu în fiecare zi să faci ceva, 10 minute acolo de lucrat cu tine, un minim să faci ceva, pentru că nu e suficient să stai o oră jumate într-o săptămână și restul timpului, atâtea ore. Uite, eu întotdeauna fac o comparație, știi, cu meditațiile la română sau la matematică pe care le aveam când eram copii și noi voiam rezultate excepționale, dar lucram doar la meditație, cele 2 ore de meditație. Între meditații ce făceam? Teme, da? Făceam teme, lucram tot timpul cu noi ca să aplicăm formula, da? Da, da, exact. Și acum mă explic diferit ce înseamnă acest fast healing pe care îl practicăm. Minunat. Da, da, da. Uite, acest interviu aș vrea să fie destul de scurt, nu foarte amplu, și aș vrea să-mi spui dacă tu te-ai mai înscrie în această școală. Dacă ar fi să o iei de la capăt, te-ai mai înscrie? Da, m-aș mai înscrie pentru că am observat că mereu este un alt grup și este o energie diferită a grupului și mereu ai alte conștientizări. La început nu vedeam, deci chiar am avut această dilemă, să spunem. De ce sunt persoane care se înscriu și de 2 ori și de 3 ori în același curs când ar putea să refacă acel curs la care practic ai acces la tot ce s-a lucrat acolo? Și am observat după asta că, într-adevăr, este energia grupului care este diferită, tu ai alte conștientizări pentru că eliberezi în straturi și atunci, pentru că mereu vin alți oameni mai potriviți și grupul, în general, oricum, în grupul respectiv și în oricare atelier și în oricare curs, se adună exact persoanele potrivite pentru ce au de eliberat ca și grup și pentru energia grupului și pentru că am văzut cât de puternică este și susținerea. Da, m-aș mai înscrie fără să stau să mă gândesc, aș spune, dar din nou. Da, exact cum ai făcut prima dată, că nici atunci nu te-ai gândit prea mult. Da, adică este ceva dincolo de cuvinte, dincolo de o ofertă, dincolo de ceva la care, fără așteptări, asta a fost, pentru că n-am avut niciun fel de așteptare și am fost foarte deschisă să văd informații noi, să văd abordări noi, mai ales că tu ai acest background și de Feng Shui și de astrograme și în foarte multe și pe medicină energetică, pe lângă metoda de eliberare propriu-zisă. Practic ai abordat atât de multe teme încât s-a potrivit și mai mult pe ce mi-am dorit eu așa dintotdeauna, să fie acea viziune per ansamblu în care să pot să vină oameni mai diversi, cu diverse provocări, să pot să-i ajuți pe câte o bucățică, nu neapărat numai eliberarea de frică sau emoția cu tare, adică să ai această perspectivă că se poate face și o eliberare energetică, se pot face mai multe lucruri. Și asta mi-a plăcut foarte mult la tine, că ai această imensă cunoaștere pe care ai împărtășit-o cu toată deschiderea cu noi și noi am fost atât de deschise să primim și am primit și s-au văzut și la celelalte colege de ale mele schimbări majore și am evoluat foarte mult toți din această școală, adică chiar s-a văzut o evoluție fantastică în câteva luni de zile, chiar dacă par 6 luni, pare o perioadă și mică și mare, depinde cum te raportezi la ea, dar pentru mine a trecut foarte repede, nu știu când a trecut, și mi s-a părut o evoluție fantastică în doar câteva luni de zile. Deci, da, cu mare drag mă înscriu din nou. Da. Iar eu acum aș vrea să te întreb, să oferi câteva motive, nu 3, nu 5, câte motive simți tu pentru ca oamenii să te contacteze, să lucreze cu tine? Ce ai tu special, da? Cum îi poți ghida tu pe oameni? Știi că era să zic ajuta, da?
Doar că aleg să ieși și din a ajuta, pentru că atunci când ajuți, te duci din acea energie a salvatorului. Nu, noi ghidăm oamenii spre ei, să se întoarcă la ei, să ajungă din nou la ei. Așadar, câte motive simți tu să împărtășești acum pentru ca oamenii să te aleagă ca și ghid? Primul și cel mai evident motiv este pentru energia mea, pentru că, practic, prin cele mai multe modificări și schimbări se fac în momentul în care ești inspirat de către persoana respectivă. Așa că o să invit cât mai mulți oameni să mă urmărească în live-uri gratuite, în tot felul de materiale, pentru a observa dacă energia susținută de cuvinte ajunge la ei pentru ce au ei nevoie să experimenteze și să rezolve punctual într-un anumit moment al vieții. Partea de non-judecată și de crearea unui mediu de siguranță și de confidențialitate este iarăși foarte importantă, pentru că ceea ce discut în toate ședințele rămâne strict confidențial și atunci te poți deschide cu toată încrederea să discuți. Îmi place că pot să ajung la oameni din toată lumea, pentru că asta de fapt îmi place cel mai mult cu acest online, că aveam și eu această convingere limitative că energia nu funcționează neapărat din, nu știu, să lucrez cu cineva din Australia sau așa, și mi-am dat seama că de fapt nu este așa, asta e doar o convingere, și că energetic ne putem uni într-un live și într-un grup, să putem să lucrăm și de oriunde suntem, deci îmi place partea asta. Povestea mea de viață este destul de inspirațională și atinge multe aspecte și de asta mai și povestesc în toate live-urile pe care le fac din experiență proprie, pentru că așa mă simt eu autentică. Am avut provocări în special pe relație și pe relația de cuplu, trecând printr-un divorț acum 6 ani, și am avut provocări în a trece peste această etapă. Am găsit soluțiile și atunci sunt foarte entuziasmată să pot să susțin și alte persoane să-și găsească și ele calea, pentru că când treci printr-o provocare, ai senzația că ești un pic blocat acolo și nu se mai schimbă nimic niciodată. Și dacă schimbi un pic perspectiva pe doar ceva temporar și că se poate și ai și un exemplu de o persoană care a trecut prin proces, a găsit soluțiile și acum este într-o relație de cuplu foarte fericită, este inspirațional pentru multe persoane să înțeleagă că, ok, pot și eu. Și atunci asta îmi doresc, să vadă și să simtă oamenii, să simtă în special, pentru că sunt foarte mult pe simțire, să simtă că se poate și că doar dacă aplică niște tehnici, dar e nevoie să-și dea voie, să-și dea voie, să ceară ajutor. Deci asta e. S-a închis. Este mai mai lin în momentul în care ai ghidare și susținere, în special de la o persoană care are și experiența proprie și tehnicile. Și atunci eu am trecut mult mai ușor, pentru că am apelat la diverse persoane cu care am rezonat. Deci încurajez în special să faci și să urmărești mai multe persoane și să vezi, să te duci acolo unde sufletul tău simte, că de fapt simți. Eu am mers pe simțit foarte mult. Dar cine este foarte practic, poate doar să asculte și să discearnă informația, dacă e nevoie doar de informație. Dar oamenii, până la urmă, au nevoie să vadă pe cineva uman care face și o glumă și care nu ne poticnim acum că nu mai merge un pic internetul sau nu, adică până la urmă ne adaptăm din toate perfecțiunea asta, să vezi așa pe cineva care nu greșește,
toate cuvintele. Chiar mi s-a dat un feedback că eu nu vorbesc pe slide-uri și a zis că, mamă, îmi place așa de mult că tu vorbești liber. Și zic, păi ce Iar să vorbesc internet. pe slide-uri, că mie îmi place așa să vorbesc liber și las lucrurile să curgă și în funcție de comentariile persoanelor din live, adică practic să adaptez în funcție de nevoile persoanelor cu care interacționez, pentru că dacă ești doar rigid așa și vrei să transmiți doar o informație fixă, fără să nu știu, să te conectezi la câmpul oamenilor care sunt acolo cu tine pentru a livra mai bine ce ți s-a întâmplat și ție. De mai multe ori în live tu pleci cu o idee să vrei să vorbești așa și ai luat informație din câmpul colectiv despre alte lucruri și te-ai trezit că vorbeai despre total altceva. Mi s-a întâmplat și mie asta. Și Da? mi-am nevoie să mă duc cu discuția acolo unde oamenii aveau nevoie să audă și asta îmi place, că pot să adaptez imers. Și asta se întâmplă pentru că ieși din mintea care a planificat, a programat așa în detaliu și te conectezi cu inima, cu sufletul și simți. Atunci când ești conectată la sufletul tău, tu simți energia. Cam așa se simte, știi? Inima simte și inima înseamnă conectarea cu sufletul. De aceea aduci mintea în inimă, da? Și ieși din judecată, ieși din critică. Minunat, minunat! Mă bucur mult, Otilia, și sunt convinsă, este, da, o convingere, chiar nu este limitativă, nu este nici pozitivă, este doar o convingere că vei fi și ești deja o contribuție foarte importantă pentru toți cei care aleg să se vindece, să-și vindece sufletul și să conștientizeze că puterea este la ei, că toate resursele sunt la ei, că tu ești un ghid care poate să să-i ajute să se vadă mai bine, da? Să se vadă și să vadă ce au de făcut. Da, draga mea, și eu te recomand, da? Te recomand tu, te recomand și eu, pentru că știu, am observat de-a lungul colaborării noastre cât de bine organizată ești, cât de atentă la detalii ești și cât de deschisă ești și dispusă, disponibilă. Da? Ești disponibilă și ești dispusă să faci lucruri pentru ceilalți. Dar nu din energia sacrificiului, știi că noi am mai vorbit despre asta, ci din energia omului care se cunoaște pe sine, știe cine este, știe ce poate să facă și știe ce spațiu poate să genereze pentru celălalt, ceea ce e minunat. Da, și eu mă bucur foarte mult. Mă bucur că te-am ales ca și ghid spiritual, ca și mentor. Mă bucur de colaborarea noastră, am învățat atât de multe lucruri de la tine. O să mai învăț și în continuare, că o să fim aici împreună să fim o contribuție și mai mare pentru cât mai mulți oameni, că acum chiar este nevoie în aceste perioade, chiar e nevoie de oameni care să susțină, să iasă, să susțină partea asta emoțională. Da. Și mă bucur că putem fi toți cei din școală alături de tine, putem să contribuim prin ceea ce suntem la urma urmei, că livrăm din ceea ce suntem. Și din energia, da, foarte bine ai zis, din energia dăruirii și nu din energia sacrificiului, și asta se simte. Adică, cel puțin oamenii care au venit către mine mi-au spus că simt anumite lucruri și de ce m-au ales, adică partea asta de non-judecată și de veselie și de energie pe lângă informații. Da, și eu invit pe cei care urmăresc acest interviu să intre pe pagina ta și să observe ce cursuri faci, ce ateliere, pe ce teme, da? Otilia, tu ai început să faci cursuri și ateliere după ce ai intrat în această școală. Era unul dintre scopurile tale acesta. Da. Știu că acesta a fost unul dintre ele. Și uite, despre asta n-am vorbit. În câteva cuvinte, dacă vrei să spui ceva din experiența ta în legătură cu colaborarea noastră și pe acest subiect, al organizării de cursuri, Da, asta a fost Asta a fost una dintre provocările mele, să trec de la sesiuni individuale către sesiuni de grup și am tot amânat-o pentru că n-am avut partea logistică necesară, adică
tot ce înseamnă parte de site, parte de colaborare cu agenție care să promoveze, care să fie foarte promptă, să intervină. Asta mi-a plăcut foarte mult la tine, ca această platformă Fast Healing, care pentru mine a fost exact așa ca o mănușă ce aveam nevoie, să nu stau să caut eu acum, să văd, să testez diverse echipe de IT, să vedem cu care... Deci a fost foarte, foarte simplu. Și iarăși și asta îmi place la tine și asta integrez și eu, să fie totul cât mai simplu. Și asta m-a ajutat foarte, foarte mult să lansez repede un program de grup, să-l și promovez și persoanele cu care colaborezi tu de la partea de promovare au reacționat imediat și foarte prompt și băieții de la IT foarte prompt în a crea tot spațiul, modificări, tot ce e nevoie. Contează foarte mult partea asta și mi-a fost ușor pentru că am integrat, mi-am luat de pe lista de activități că trebuie să mai fac toate astea și m-am concentrat practic pe ce aveam eu nevoie să fac, adică să-mi structurez materialele, să văd ce anume e mai util să selectez așa pentru persoanele care vin alături de mine. Și da, m-a ajutat foarte mult partea asta și o să continui să facem adică să lansez în continuare alte și alte programe de grup. Primul a fost pe Vindecă-ți sufletul și relația de cuplu, pentru că până la urmă relația de cuplu, relația cu noi și relațiile sunt până la urmă cele mai importante care ne ghidează viața. Și urmează și alte cursuri, tot pe ce înseamnă parte de vindecare, parte de cum să treci peste o anumită criză din viața ta, peste o despărțire, peste un divorț, tot ce înseamnă partea asta de a fi tu mai bine cu tine și din această energie să intri și în relație de cuplu frumoasă și să ai și o comunicare și alte relații mult mai bune. Deci asta a făcut o diferență foarte mare, să pot să mă mișc repede și să lansez cu ușurință. Deci a fost un obstacol mare aici, partea logistică pe care nu o aveam. Și acum este așa foarte simplu și mă bucur că e foarte simplu și se poate face repede. Da, practic a fost nevoie doar să te hotărăști, da, să faci acest curs. Și am stabilit o întâlnire, am discutat tot ce era de discutat pentru ca tu să demarezi rapid. Da, da. Da. A fost exact timboldul de care aveam nevoie, având tot ce aveam practic la dispoziție acum, adică nu mai lipsea absolut nimic ca să pot să fac pasul și că asta am învățat alături de tine, că e nevoie să acționăm ca să se schimbe ceva în realitatea noastră și atunci mi-am dat voie să acționez, având totul la dispoziție, practic. Mulțumesc că ai acționat, e minunat! Da, păi doar așa se schimbă realitatea, nu? Acționând, eu chiar asta menționez prin sesiunile mele, că ok, stăm în meditație, eliberăm și facem, dar până la urmă, dacă nu și acționăm și facem ceva concret, nu se schimbă, adică nu se schimbă. Și o să vii să spui că nu funcționează, dar e nevoie să faci, să acționezi și să vezi. Și din mers mai adaptezi și mai apare ceva și mai lucrezi și chestia aia și ușor, uite, așa se schimbă. Exact. Bun. Dragă mea, eu te îmbrățișez. Și eu foarte mult. Nu-ți doresc succes, pentru că știu că deja ai. Da? Știu că deja ai succes. Da? Și știu că ai deja multe sesiuni individuale și cursuri, da? Ele sunt unul este acum în desfășurare. Este în desfășurare, da. Sunt în planul subtil pe drumul către această realitate, da? Dar ele sunt. Ele sunt, da. Sunt create deja acolo în planul subtil, urmează să le materializăm
într-un viitor Da. destul de scurt. Da, da. Te îmbrățișez și ne vedem la curs. Noi mai avem puțin din această școală și apoi cei care... Mulțumesc și eu pentru tot ce primesc de la tine constant. Și îți mulțumesc pentru că existi și faci posibile toate lucrurile astea. Adică, până la urmă, e nevoie să ieșim și să inspirăm alți oameni ca să îi motivăm să facă schimbările în viețile lor. Mulțumesc. Și eu.